Da! Давайте, Золиненко! Соленько ти! Дуйте, мата, Таня, вот тут. Ба! Че? Дай, Маша, молодец! Дай! Че? Че ты? Дай, давай, Дима! Что? Дай за меня бейку, за меня ранили! Чего ты попечаешь? Что? О! Дай! Da seama. Nu știu! Nu știu. Dai! Stai că mă învață mama de-a doilea dans! Că doamne! Bine am zis! Așa-i? Dai pa! Că du de hăt! Nu te fută, băi! Că ești ăsta! Vai! Vai! Da nu te fută, bă, ține grijă! Dar nu îți aparțin ție. Ai dreptate. Ce îți aparțin? Te-am dus? Trebuie să-ți dau ceva? Ha? Da? Da, doamnă! Nu-i bai! Nu o să capă Marian, că Marian am eu. Marian e popă. Da. Da. Că du-te în pulă. Nemă. Da. Nemă. Nu ține seama! Ha! Nu să vii din neră! Că du-te în pulă! Nu să vii din neră! Ba! Eu să acolo! Da! Ei de-asta aud gura! Gură! Ce? Ce să vezi? Nemă! Hai! Du-te! Ingi! Du-te! Du-te, mă, zor locul! Hai mai încoace! Că da! Mari! Da! Hai mai încoace! Nu-i betră cu mami. Mai e în pulă asta. Ce? Ce trebuie? Diablă! Mai multă grezoasă nimic n-ai! Că-mi Asta strâng! Stai că vine ciorati din nep! Nu!
de... Că... Ce să vezi? Da. Nu te fac. Oprește! Oprește că e îndrăznie! Nu te ce băzâie! Lasă-le, mă, lasă-mă lucruri mai încete! Ce, da? Nu să mă tace în toze tu! Pe... Da! Tu tace vrei, faci în toze! Dacă nu-i bani! Bani! Chiar din contră! Chiar din contră, eu stau, nu lucru și beau. Da. Da. Nu-i bai! Du-te! Du-te că mă apropt eu și eu cu grebla. Da. Mă e băiatul. Hai, Maria, Irica ăsta ce pune pe Facebook. Nu e bani. Ca să vreau. Nu, atunci bagă-te acolo să te vadă mai bine. De ce am vrut? Ce? Poate vă. Nu spune nimeni, nu te Poate, leagă. Nu te leagă, nimeni nu știe. Pază. Dar nu pe mine, da. Nu da se. Nu. Bă, Nu mai era în casă la tine, nu ți cere. nu. Că stau. Oh, Maria, Irica, nu știu. Nu-i apă, hei, Te ce-ai făcut listești. cu apa? Am avut-o. Te să mă după la mare, dar nu mă pămărite. Rosalie! Am crezut că ei muri după asta. Bă, de-ai muri, știi, de-ai. Trebuie să lunați apă la cămină, știi? Vai că nu-i apă, nu. De-ai muri văzăru. Să mă duc să ies cu tractorul să fac. Pornie, va sali tractorul că Maria moare. Oi, Maria. Ce? Ce se vede? Ce mă? Ce n-am înțeles bine, he? Bata, drag, diavol, nu e bani. Nu. Care-i problema? Ce? Doară! Da. Nu bată! Ce ne bată? Eu! Ba Nu nu? recunosc! Recunoști? Da! Da, nu bun atunci dacă recunoști. E femeie deșteaptă. Am nespus! Dar pe nu mi-a răspuns la întrebare cât e 1 plus 1. Mă ia și pe mine, mă. Tu? Da! Că ducem
Atât. Zi, nu te Zi, spune. mai, zi, Marie, cum trebuie să zici? Spune-i. Mai greu! Că doră! Da, prinde-o să Dumnezeu e de ca să o prinde. Nu știu ca claierul, frate meu. Și așa nu are numai 300 de ani. Dar pe unde stă? Pe la măta. Ai zis că recunoaște că-i bate. Păi, nu. Dacă mă întreb, că unde stau? Dar ce pula te interesează unde sta eu? Nu e super. Că unde sta? Un pământ, totul pământ, pe pământ, pe undeva. Nu poți să oriunde. Da, da, corect. Nu e super. Nu ți-am la tine să stau. Hai, doamnă, te pui. Nu, ea a avut o întrebare. Eu am zis că n-am aprins să mă chem să nu... Că duce! Stai că îți dai eu foc! Dar ce fac asta, de Bluetooth? Dară! Asta de pe Bluetooth? Dară o zimasă cu un smurgu! Păi, hai, bucăt. Gata, acolo l-am găsit pe ăla. Ce? Du-te acasă. Du-te! Du-te! Du-te, nu mă enerva! Ce? Că așa pula mică ăsta! Că da, da. Dar de nu mă iei! Când mă spui, Ivo. Și la ionul meu, de nu mă pui în cameră. O, la Mărgineanu! Am mult Mărgineanu s-a dus. Da! Nu, hai, gata. Ai zis, mă, bucăt, hai. Hai, stai un pic. Să ne mai râdem. Mai mare, hai. Nu, Mări, noapte bună. Noapte bună. Hai!